Că noi am început să în cimitir. Hello! Hello! Deci, noi acum trebuie să găsim o lopată, dar nu știu ce e la shed. Am mai auzit de cuvântul ăla, Nu dar... cumva e mormânt? Nu-i mormânt, nu cred că e mormânt. Fă... Da, nu știu, cu ăla unde se țin lopețele și ălea toate. Ar trebui să fie undeva în spate. Hai să vedem aici. Da, asta să... Bă! Hai încoace, unde ești? Hai în față, unde ești tu? Unde te-ai dus? Nu văd. Hai să vedem pe aici. Asta e ca un fel de capelă, să înțeleg? Da. Da, fac. Fata, dar eu nu văd nimic, știi? Fată, dar suntem înconjurate de morminte, ești prost? Poate pe drumul ăsta pe aici? Nu prea cred. Am găsit un radio. Ia, Că nu merge. Nu merge. fă-ia... Oare pe aici trebuie să mă duc? Nu știu, dar... Haide cu mine să vedem. Nu duc la portă. Bun, și la poartă nu găsești vreo lopată, ceva? Pe la shed, aia nu-i portă. Hai să căutăm pe la morminte, nu știu. Cred că. Undeva pe mormânt, cred că e o poartă sau ceva, știi? Că altundeva? Nu, doar... Eu am vorbit chiar serios, că mă cac pe mine, să mor eu cu totul că e joc. Eu... O lopată acolo. Ia! Aha! Toată asta am Ia lopata! O iei tu? Sau o Ia-o iau tu, eu? că tu ești ce ăsta să... Ce e aici? Ce ăsta să... Baterii. Aha, deci o să ne se termine și lanterna? De a sper să nu. Adică sper să nu. Stai un pic. Ai la lopata? Da, haide. Trebuie să iau și eu. Păi ia-o și tu. Dacă tot măcar să o ai, știi? Na bun, hai să mergem acolo. Unde ești? În spatele tău, du-te, du-te. Hai urâtă ești. Du-te, mă. Haide. Mai dezgropa morți, dă-i pu... Da, ce trebuie să săpăm? Da, aici ai. Ok, eu sunt lanterna, tu sapi. Ține lanterna aia. Da, o țin! Dar nu pot să o țin mai jos. Să-i ceva? Fă, nu-i nimic. Trebuie să mai încă o dată? Fă. Au că să mișcă ceva. Să mișcă ceva. Bloderina, ieși că mă cac pe mine. Încă unul trebuie să mai săpăm, hai. Ne arată acolo. Unde? Păi de ce trebuie să dezgrop morți, ești prost? Nu știu, și popa face așa. Popa nu dezgropă, mușă care dezgropă, îți face spovedanie și pune înapoi. Adică, dar de ce trebuie să vin aici? Ce faci? Uite, mie aici mi-arată că trebuie să Și distrug. mie. De ce? Și eu știu cum o sus. Unde? Acolo sap mortul, dă-o în cul. Ce mort, fă, că aici nu este niciun mort. 2000 years later. Acolo sunt 3 morți, tu pe aia 3 trebuie să-i dezgropi. Da, mă. Și acolo Dar nu-s morți tu. Trebuie să facem numai asta. Nu coci cu lanterna. Mamă, vei, nu te striga. Vino încoace. Dar nu poți să las lanterna mai jos, că vezi. Nu-i nimic. Bine, nu-i nimic, că încă nu-i mortul înăuntru. Păi și noi ce... Sunt ăștia gropași? Hai încoace, unde e lanterna? Așa. Aici. Sunt ăștia ce sapă gropi, ești nebun? Cred că nu văd nimic de la tine, lasă-mă încoace. Așa, dar nu poți să faci nimic afară cu... Fă să mișca ceva, ești prost. Știu că și-o aud.
captăm? Haide, fugi. Ce? Ce-i? Dacă te mai speri așa, taci din gură odată, lasă. Așa. Și acum ne punem să luăm un mop, să mergem să curățăm baia. Hai, lasă-mă în pace. Să curăț la baie pe de atât. De unde luăm mopul? Ai văzut vreun mop acolo? Trebuie să fii în baie. Ce dracu te pune? Ce unde e mopul? De ce să curăț baia? Mai vrei să fii în burtar? Ce? Curăță! Păi dar ce-s femeia de servici aici? Și amu nu mai avem niciun... Și amu să punem flori la pune, ne spune. N-a dă... Dar nu mai urla, te rog din suflet. Și de unde e flori? Să amară cipilan de la noapte, numai morminte și coșul ce visez. Gata, am pus flori. Păi eu cum pun flori? Pune! Cum? Place flores! Ce place? Să nu vezi o floare. Eu am pus, înseamnă că taci din gură, lasă, care am pus eu. Și aici trebuie să pun flori? Păi și ce? Pe toate mormintele trebuie să punem flori. Nu cred. Pătății ne pune să le pui. Nu. Așa, și acum ne pune să mergem înăuntru iară să răspundem la telefon. Că am pus pe două morminte flori. De moment scot odată așa afară să-mi bag picioarele din ud. Tu răspunzi. Tu răspunzi. Tu răspunzi. De data asta tu. Tu răspunzi că mă cac pe mine. Nu mi-a acum. Să prinde de cură. 2,000 years later. Să nu ne încredem în ei. Să nu mergem cu ei. Orice ar zice. Și am trebuie să mergem înapoi în casă, în spatele casei, să aprindem lumina. Ca să o stins lumina din casă. Noi să mergem. Dar te ții de gură, deci fai atent. Nu stai aici, că mă duc. Dar vin cu tine, nu stau aici. Stai acolo, Marie. Am Sperii și tu. M-am lăsat aici singură. Am pune-i lumină. Bagă din nou. Da, hai și tu. Și că sună un sunet, auzi un sunet. Da, Unde? În casă? da. Unde? În casă, fă, hai în casă. Și că trebuie să investigăm ce sunet auzi. De aici. De unde? Nu de aici. Tot un pic scund. Da, că mă împinge asta, ni. Uite de la radio ăla, ce l-am văzut noi acolo. Hai aici. Da. Mai Știu că apare ceva. Sau unde? Da, m-a luat extra